Zombie Apocalypse. Bună, dragilor! Eu sunt Justina și astăzi am revenit cu un nou episod din seria Justina mănâncă. Hai să începem! Primul fruct pe care l-am ales este granadila. Haideți să-l tăiem. Ok. Dar stai greu. Ce e aici? Vezi cum arată? Arată extra mega scârbos. Cam așa arată foarte ciudat și scârbos. Arată ca și cum ar avea niște ochișori. Ok, haideți să gust... Aoleu, ce aici? Dar nici nu pot să iau. Aoleu! Am luat cât am putut. Are gust cunoscut, dar nu știu ce. Nu are gust rău, dar nici gust bun. Aoleu! Vă recomand. Luăm carambola sau fructul stea și haideți să-l tăiem. Începem să tăiem. Deja începe să aibă o mică formă de stea. Foarte drăgălaș acest fruct. Hopa, mă scuzați. Cam așa arată o feliuță. Haideți să gustăm. Are gust exact cum miroase rădăcina de la o floare. Are gust oribil. Am cu fructul kaki. Pentru cei care n-au văzut și episodul 1, haideți să-l mâncăm. Sigur. Tai. Bine, nu mă pricep, dar partea a doua. Am tăiat aici ceva interesant. Nu mirosea nimic. Da, asta e bun. Du-te încolo. Îți dau după ce filmăm. Gata. Ascunde-te. Hai, dar nu-ți place? Gumu, huba, buba, pentru că te... Sincer, mie nu-mi place, dar dacă voi vrea să încercați, încercați-l. Continuăm cu mango. Eu am mai mâncat mango, dar să știți că e foarte bun. O bucățică. Hercule. Și haideți să mâncăm. La început are gust amărăr. Îmi place și ei. Nu-ți dau. E bun. Ia cu așa. Ultimul fruct pe ziua de azi este rodia. Eu am mai mâncat rodie. Îi place și ei rodia. Eu încă mai le astecă la... Asta e, pardon. Eu poate mă tai. Trebuie să ai un pic de forță. Da, expresia mea. Stai o bucățică, mi-e frică să nu mă tai, de asta eu fac figuri de astea. Dar du-te, cănică, poate ți-ai tăia nasul. Yay! Da, și să nu zic că nu ți-am dat.
Ce bubețele de rolie. Din păcate acesta este cam necoaptă. Am mai luat și era mult mai roșie. Hai să le mâncăm. Chiar și necoapte tot sunt bune. Ok, cam așa arată. Să știți și voi să luați. Și da, vă recomand. Tot din fructe, dar nu exotice, este acest mus de la Teddy. Eu l-am luat cu piersici, morcov, mere și banane și da, haideți să-l degustăm. Deci că e pentru bebei. Este bun. Nu-mi place gustul de piersici, dar e bun. Surpriza dulce este acest pachetel cu lingurițe de ciocolată și haideți să-l gustăm. Una pentru mine, una pentru Rada. Avem frumos aici lingurița cu ciocolată albă și neagră. Și hai să gustăm. Oh, ia și așa. Au, dulcile. Are gustul ciocolată Kinder. E foarte bună. Merge bine cu ciocolată caldă. Vreau să încerc astăzi o tabletă de ciocolată cu ciocolată albă și fructe de pădure. Avem frumos aici ciocolată. Wow, foarte frumoasă. Să desfacem frumos. Desigur a venit și dubluța, să nu știu ce se întâmplă. Desfac un pic cam greu. Chiar nu pot. Yeah! Ok, am desfăcut-o. Miroase foarte bine și arată foarte bine. Deci așa arată și pe spate și pe față arată wow. Haideți să o mâncăm. Opa. Chiar se simt bucățele de fructe de pădure. Are chiar bucăți și înăuntru. Și da, e foarte bună. Vă recomand să o cumpărați. Mulțumesc că m-ați vizionat până la capăt. Nu uitați să vă abonați și să dați like. Pa, pa!